să vă spun, după câte vedeți, am un nas roșu. Și nu sunt singurul care am așa nas. Mai este fratele meu Ion, care tot are așa un nas. Ei, nu vă temeți că nu suntem clouni răi, suntem clouni buni. Noi ne vom juca în foaie, farfecă și fântână. Dar vă voi explica cum se joacă în jocul ăsta. Jocul ăsta. Simplu! Bine, să vă arăt cum se joacă. Simplu! Regula jocului este că dacă pierzi 2 din 3, primești un bărbănac în cap. 1, 2, 3. Un, doi, trei. Un, doi, trei. Doare. Un, doi, trei. Doare, un, doi, trei. Руки на пол, руки за голову, всем лежать, морды в пол! Здорово, бандиты. După câte vedeți, câștigător nu am avut. Cu voi a fost Vlad și Ion. Data viitoare ne vedem cu nebunii noi. Pa, pa! Здорово, бандиты. Let's go!